ai tot felul de discuții prealabile cu organele de cercetare penală, cu polițiștii în cauză. Spune tot că dacă nu ai făcut nimic, nu ai de ce să te temi. De fiecare dată când părinții ne spuneau această propoziție, nu ieșea niciodată bine. Bine ai venit la podcastul Legea pe șleau. Sunt Lucian Popescu și de peste 2 ani implic tehnologia în domeniul juridic. Peste 50.000 de oameni au folosit deja aplicația Avocatul Digital. Practic, am făcut o platformă gratuită unde poți obține informații și lua legătura cu avocați. Hai să începem simplu. Gianni, cum ai ajuns avocat pe penal? A fost planul tău de la început sau viața te-a adus aici? În primul rând, Lucian, salutări ție și celor ce ne urmăresc. Mulțumesc mult pentru invitație, mă bucur să fiu alături de tine, alături de voi. Ca să-ți răspund la întrebare, ar trebui să mă întorc puțin în timp, și anume pe băncile facultății. Studenții la drept sau cei ce au absolvit facultatea de drept, în marea lor majoritate, vor fi de acord cu mine și cu ceea ce urmează să spun. Vezi tu, pe parcursul facultății, dreptul penal este una dintre materiile care strânesc cumva cel mai mare interes în rândul studenților. Și să știi, Lucian, că nu este întâmplător. Este o materie care răspunde multor întrebări, pentru că discutăm despre situații concrete, despre limite ale unor acțiuni, despre sancțiuni și, în final, despre libertatea persoanei. De aici a pornit și interesul meu pentru această ramură a dreptului. După promovarea examenului de admitere în profesie, ai contact direct cu dreptul penal și am să explic și de ce. În primii ani ești avocat stagiar. În această perioadă trebuie să acorzi asistență și reprezentare juridică din oficiu în dosarele penale. Ca să-ți răspund punctual la întrebare și să concluzionez, pot spune că nu a fost ceva întâmplător, ci a fost ceva ce cumva a decurs de la sine, a fost o direcție pe care mi-am ales-o și am vrut să abordez dosare din sfera dreptului penal. Și bineînțeles, în timp am avut plăcerea să lucrez pe dosare instrumentate atât de parchetele normale de drept comun, cât și de parchetele specializate, iar aici mă refer, bineînțeles, la DICOT și DNA. De asta am și decis ca primul episod să fie cu specializarea dreptului penal, pentru că dacă ne uităm la o dispută pentru un contract sau tot felul de litigii, înțelegem că până la urmă o să fie o pierdere materială sau altfel de pierderi. Dar în cazul dreptului penal vorbim despre libertate și cumva toată speranța noastră a oamenilor e în avocat dacă ajungi într-o situație de genul. Chiar voiam să te întreb cum reacționează lumea când le spui că ești avocat specializat în drept penal, pentru că, cum am spus, e o zonă foarte importantă. Dacă discutăm despre interacțiunile în general cu persoane ce nu îmi sunt clienți, bineînțeles că reacțiile sunt mixte. Pe de o parte, unii au o reticiență la început, dar în același timp sunt persoane care sunt foarte curioase și din prima adresează întrebări, în special din sfera dreptului penal. Întrebările despre cazurile pe care le abordez, bineînțeles că apar frecvent, dar aici există o limită foarte clară. Avocatul trebuie să asigure confidențialitatea dosarelor personale, ceea ce înseamnă că nu putem, sau cel puțin nu ar trebui să discutăm despre informațiile din dosarele personale. Cel puțin eu unul nu discut informații din dosare. Dar, la nivel teoretic sau atunci când întrebările vizează anumite curiozități, ca să le spunem așa, bineînțeles că dau curs discuțiilor și încerc să lămuresc și să răspund cât de bine pot eu la acele întrebări și, bineînțeles, în limitele pe care legea ni le impune. Cumva, ca și restul oamenilor, până la urmă povestești ce se întâmplă pe la muncă, dar încerci să
te asiguri să anonimizezi partea de date personale. Cu Cum siguranță, da. Nu divulg și cred și sunt convins de fapt că niciun avocat nu divulgă date din dosarele personale cu nume și prenume. Dar la nivel teoretic sau ipotetic, bineînțeles că putem să abordăm tot felul de spețe sau situații și să răspundem și să satisfacem până la urmă curiozitățile interlocutorului. De altfel, dacă vrei, când am o discuție cu tot felul de când am discuții cu tot felul de persoane, și eu la rândul meu am curiozități despre anumite domenii și bineînțeles că la rândul meu adresez întrebări. Care e cel mai mare mit sau cea mai mare preconcepție despre avocații penaliști? Ce crede lumea greșit despre voi? Pentru că imaginea mea personală e că avocații penaliști își împachetează brandul personal în așa fel încât să arate mai autoritari, pentru că, cum am spus, au de-a face cu penitenciare, cu arestări, cu flagrante, cu tot felul de chestii de genul. Deci e oarecum așa într-o zonă mafiotă, ca să o zic așa mai pe românește, că suntem la podcastul Legea pe șleau. Toată lumea are imaginea avocatului penalist ca acel avocat care are un birou de lemn masiv, fumează trabuc și conduce un S-Class. Asta e preconcepția, cred că cea mai întâlnită. Cum e de fapt în realitate? Probabil cel mai frecvent, cel mai mare mit ce se vehiculează este că avocatul penalist apără monștri. În realitate, lucrurile nu sunt așa. Avocatul nu apără fapta și nu validează comportamentul antisocial al clientului. Avocatul apără drepturi, avocatul apără interesele clientului în cadrul unui proces penal. Este o diferență esențială și trebuie să facem foarte bine diferența între rolul apărării, rolul avocatului, care bineînțeles că este acela de a se asigura că legea este respectată, de a se asigura că dreptul la un proces echitabil nu este încălcat. Trebuie să știm și să fim conștienți că fără apărare, indiferent de miza dosarului penal, indiferent de acuzația adusă, fără apărare, fără exercitarea acestui drept, nu mai vorbim de înfăptuirea justiției, ci de haos, inechitate și vulnerabilități. Gândește-te, Lucian, că în momentul în care apărarea ar lipsi, practic ar fi un dezechilibru total între, pe de-o parte, acuzare și, bineînțeles, dreptul la apărare. Atâta timp cât apărarea lipsește, practic tu rămâi doar cu acuzația, ceea ce va împinge, evident, situația într-o zonă total nefavorabilă. Revenind la acest aspect, pot spune că orice persoană, indiferent de acuzația sau acuzațiile ce îi se aduc, beneficiază de ceea ce se numește prezumția de nevinovăție, ceea ce înseamnă că până la proba contrară, adică până în momentul în care avem o hotărâre definitivă prin care se constată că persoana respectivă este vinovată, există această prezumție de nevinovăție. Așadar, ca să conchid, avocatul penalist nu apără monștri. Avocatul penalist își exercită rolul într-un sistem judiciar care trebuie să funcționeze echilibrat, echitabil și care să asigure o protecție în limitele legii oricărei persoane acuzate. De aceea, Lucian, tot am auzit și tot se vehiculează în stânga și în dreapta și bineînțeles că reprezintă o realitate și anume că avocatul este un partener esențial al justiției. Aceasta este, bineînțeles, și realitatea. Fără apărare, fără avocați, nu poate să funcționeze
justiția așa cum, bineînțeles că trebuie să funcționeze. Mhm. Chiar îmi place super mult cum ai explicat și cred că asta stă până la urmă la baza justiției. Dacă nu mi se pare deloc etic și să îi pui cenușă în cap unui avocat, cum ai spus și tu, pentru că orice om până la o sentință e nevinovat și trebuie să îi se apere drepturile. Practic, n-ar mai avea o democrație dacă ne-am luat după oamenii de pe Facebook și am spune că nu, cum ai spus, doar un monstru poate apăra un monstru. Ca Corect, să... corect. Scuză-mă că intervin. O remarcă foarte bună ai făcut și vreau să completez puțin. Să știi că de cele mai multe ori, cel puțin așa se mediatizează în spațiul online și bineînțeles la televizor, și anume faptul că de cele mai multe ori avocatul este asociat faptei penale sau este asociat cu persoana clientului, ceea ce este total greșit. Așa cum am spus, avocatul nu apără fapta penală și nu găsește o justificare pentru comportamentul antisocial, ci avocatul nu face altceva decât să se asigure că legea este aplicată în mod corect și, bineînțeles, în limitele cadrului legal aflat în vigoare în țara noastră. Nu face nimic mai mult și nimic mai puțin. Aș vrea să îți pun niște întrebări la care m-am gândit eu că ar fi de folos atât pentru mine cât și pentru oamenii care ne ascultă. Practic, cred că e un abecedar, să spun așa, al drepturilor fiecăruia dintre noi. De exemplu, cred că cel mai des întâlnit eroare de logică pe care o văd în comentarii în postări pe Facebook când se anunță, de exemplu, XYZ politician a scăpat din arestul preventiv de 24 de ore și urmează să fie cercetat. Am văzut sute de comentarii, cum a putut scăpa așa de repede, sigur are pile, sigur are nu știu ce. Ce vreau să zic eu e că mulți oameni nu înțeleg și nu fac diferența între ce înseamnă reținut, ce înseamnă arestat preventiv, ce înseamnă condamnat. Ai vorbit despre reținere, despre arestare, despre condamnare. Hai să le luăm pe rând și să vedem ce înseamnă fiecare. Ce înseamnă să fii reținut, ce înseamnă să fii arestat și ce înseamnă să fii condamnat. Ei bine, trebuie să știm cu toții că reținerea și arestul preventiv sunt măsuri ce se pot dispune pe parcursul unui proces penal, fiind măsuri preventive. În schimb, condamnarea reprezintă, dacă vreți, finalul procesului penal. Și hai să le luăm pe rând și să le explicăm punctual pe fiecare parte în parte. Reținerea este o măsură preventivă, privativă de libertate, care este luată fie de polițistul judiciar, fie de către procuror pe parcursul urmăririi penale, pentru o durată de cel mult 24 de ore. Prin urmare, este o măsură temporară, luată atunci când există suspiciunea rezonabilă că o persoană a săvârșit o infracțiune. Și bineînțeles că este necesară pentru buna desfășurare a procesului penal. Când discutăm despre măsura arestului preventiv, trebuie să știm că este o măsură mult mai severă decât reținerea. Este tot o măsură preventivă care se dispune pe parcursul procesului penal, dar aici nu o poate dispune sau nu o poate lua polițistul judiciar sau procurorul, ci numai un judecător la solicitarea, bineînțeles, a parchetului. Măsura arestului preventiv se dispune pentru o durată de maximum 30 de zile la cererea parchetului motivată și atunci când, bineînțeles, se impune pentru o bună desfășurare a procesului penal, dacă vrei pentru a împiedica inculpatul de a se sustrage de la urmărirea penală sau de a influența anumiți martori din dosar și așa mai departe.
Deci rolul reținerii și arestului preventiv cumva este același, doar că diferențele sunt date pe de o parte de durată, iar pe de altă parte de cine are competența să dispună luarea uneia din cele două măsuri. Și ca să fim clar, am să ofer și un exemplu. Să presupunem că X a efectuat mai multe vânzări de substanțe psihoactive. Bănuiește el că ceva se poate întâmpla și atunci decide să plece din țară pentru a ascunde totul. El consideră că dacă va pleca din țară, totul este rezolvat, nu va mai avea niciun fel de problemă de natură penală. Autoritățile, în același timp, au aflat despre aceste vânzări de substanțe psihoactive și au început o cercetare penală cu privire la faptă. Din probele administrate, autoritățile observă că acesta dorește să plece afară din țară, moment la care, bineînțeles că au terenul liber pentru a solicita și a obține o măsură preventivă privativă de libertate, cum este arestul preventiv. Dacă persoana ce a comercializat substanțe psihoactive nu ar fi vrut să plece din țară, probabil momentul la care se lua măsura preventivă era întârziat din nevoia de a analiza comportamentul infracțional, de a analiza ce persoane mai sunt implicate și așa mai departe. Ori, pentru că organele statului au aflat informația cum că respectiva persoană urmează să plece din țară, au acționat pe măsură și au solicitat, bineînțeles, și obținut ulterior această măsură preventivă de libertate. De ce? Răspunsul este simplu: pentru a asigura o bună desfășurare a procesului penal, pentru a asigura prezența inculpatului pe parcursul derulării procesului penal. Practic se urmărește, dacă vrei, Lucian, securizarea procedurilor penale și procesului penal. Sper că am fost destul de clar cu acest exemplu. Dacă nu, putem să lămurim și în alte episoade. Autoritățile se asigură de o bună conduită pe perioada procesului și de aici apar și aceste măsuri preventive. În funcție de cât de periculos, până la urmă, e cel în cauză, aici cred că de aici și intervin diferențele. Cineva primește arest preventiv în detenție, cineva primește arest la domiciliu, cineva primește doar control judiciar. Chiar, cum să spun, e foarte important pentru oameni să facă diferența între aceste trei chestii diferite până la urmă. Da, hai să finalizăm și cu condamnarea, pentru că nu am apucat să o discutăm. Exact. Condamnarea este mai mult decât o prezumție că o persoană a săvârșit o anumită faptă penală. Condamnarea presupune o cercetare a fondului dosarului de către un judecător, iar în urma acestei cercetări, acestei analize, judecătorul consideră că nu există niciun dubiu că persoana respectivă nu a comis fapta, iar prin urmare va pronunța această hotărâre de condamnare, care vine și înfrânge, dacă vrei, prezumția de nevinovăție. Practic, prin această hotărâre, persoana este considerată vinovată de comiterea unei fapte de natură penală. Cu alte cuvinte, ca să delimităm clar cele trei proceduri, dacă vreți să le numim așa, reținerea și arestul preventiv sunt măsuri temporare luate pe parcursul unui proces penal.
în timp ce condamnarea este rezultatul final al acestui proces, da? Prin intermediul căreia persoana este declarată vinovată și se stabilește o pedeapsă. Aș vrea să ne dăm un pas în spate și cel puțin eu sunt foarte curios ce declanșează urmărirea penală, cum funcționează interceptările, ce înseamnă un flagrant mai exact. La fel, nu văd foarte multe explicații în mediul online asupra acestor lucruri și cred că ar fi de folos. De exemplu, cum arată de fapt un flagrant și cine îl pune la cale, cum este pus la cale, arată ca în filme, e o echipă în spate care face un plan super bine pus la punct sau cum? Cred că știi mai multe despre noi toți în privința asta. În realitate, flagrantul nu arată ca în filme. Este mult mai tehnic și trebuie respectate anumite proceduri prevăzute de legea penală. Un flagrant înseamnă, în esență, surprinderea unei persoane în momentul comiterii faptei sau imediat după. În majoritatea cazurilor, flagrantul are loc în urma unor cercetări penale. Deci avem un dosar penal în lucru, iar organele de urmărire penală consideră că organizarea unui flagrant reprezintă o probă esențială pentru respectiva faptă și pentru dovedirea acuzației în sine. Și hai să dăm tot un exemplu pentru a înțelege și mai bine cum funcționează. Organele competente au informații cum că X, șeful unei instituții, solicită anumite sume de bani pentru a încheia anumite contracte de achiziții publice. Pentru a aproba această activitate, se autorizează o persoană pentru a organiza flagrantul. Bineînțeles că această persoană poate să aibă asupra ei aparatură de înregistrare audio-video și bineînțeles că va avea asupra ei bani marcați. Cum se va desfășura tot scenariul? Ei bine, după ce avem această autorizare din partea organelor abilitate, persoana se va deplasa către locația de întâlnire, către locul întâlnirii, urmând să-i remită acele sume de bani lui X. Ei bine, aici intervine, dacă vreți, punctul culminant. În acest moment sau imediat după, organele statului intervin și îl surprind pe X în flagrant, în timp ce a luat acei bani cu titlu de mită. Deci, cam așa funcționează în realitate, dar, într-adevăr, în spate există o întreagă documentare, o întreagă documentație, există o procedură ce trebuie să fie urmată de la autorizarea persoanei, de la interceptările ce se vor face în timpul discuțiilor, de la marcarea banilor și așa mai departe. Deci iată că lucrurile cumva în față arată exact cum le vedem noi la televizor, dar în spate există o birocrație întreagă prin care organele statului organizează acest flagrant, care, așa cum am spus, înseamnă surprinderea unei persoane în momentul comiterii faptei sau imediat după. Acesta a fost un exemplu. Bineînțeles că flagrantul poate să îmbrace tot felul de forme. Nu trebuie neapărat ca autoritățile să aibă toate aceste informații înainte de a organiza. De altfel, infracțiunile flagrante pot fi surprinse
oricând de către un organ de cercetare penală. Deci nu ar trebui neapărat să existe ceva înainte bine organizat. Ca să mă asigur că am înțeles, în urma unor informații se cere autorizarea către judecător pentru a putea organiza un flagrant, iar apoi se pune la punct practic cheia, să spunem așa. Persoana implicată îi se organizează un scenariu în care s-ar repeta faptele pe care el le presupus că le-a mai făcut în spate. Pentru că nu îi se face nu ajungi să fii victima unui flagrant fără să faci ceva. Asta voiam eu să clarificăm. Da, într-adevăr, este corect ceea ce ai spus tu. Și bineînțeles, trebuie să mai știm un lucru. Tot ceea ce se întâmplă va fi documentat și va fi regăsit la dosarul cauzei. Pas cu pas sau fiecare pas din această operațiune va fi consemnată fie în procese verbale, fie în alte documente. Deci se știe exact modul în care se organizează acest flagrant. Da? Atunci când discutăm despre o faptă penală ce necesită organizarea unui flagrant, așa cum este darea și luarea de mită. Aici organele statului organizează flagrantul. Dar să știi că pot fi, de exemplu, comise fapte de natură penală și în situația în care nu există nimic înainte. Și o să dau un exemplu care cred că este cunoscut de toți. La anumite petreceri sau la anumite festivaluri organizate sunt persoane ce consumă substanțe psihoactive. Și nu puține dintre acestea au fost prinse de către jandarmii care asigură paza, da, protecția perimetrului respectiv. Ei bine, în momentul în care jandarmul te-a surprins în timp ce consumi o substanțe psihoactive, acela este considerat tot un flagrant. Te-am prins în momentul în care săvârșeai această infracțiune. Da? Consumul nu este infracțiune, dar deținerea, că el te surprinde în momentul în care tu deții acea substanță asupra ta, fie în timp ce o consumi, fie înainte de a o consuma. Iată că flagrantul poate îmbrăca diverse forme. Poate să existe ceva înainte, poate să existe anumite probe care să conducă la ideea că tu comiți anumite fapte de natură penală sau pur și simplu poate să fie așa dintr-o dată fără să existe nimic înainte, pur și simplu organele statului te surprind în momentul în care comiți o infracțiune. Alt subiect de care foarte, foarte mulți români discută și e o adevărată controversă pe subiectul ăsta. Auzi tot felul de povești că vorbești pe WhatsApp pentru că sunt mesajele criptate sau mă suni video pe Telegram și sigur nu o să ne audă nimeni. Chiar sunt foarte curios cum funcționează partea asta. Până la urmă, cum e normal? Cum e în realitate, de fapt? Ni se pot citi mesajele pe WhatsApp sau nu? Cum funcționează legal și cum ai întâlnit tu în experiența ta de avocat? Mă gândesc că sigur ai avut implicații de genul ăsta. Să înțeleg că vrei să discutăm despre interceptări și despre mesajele transmise pe tot felul de aplicații, da? Ca să fiu... Exact. Pot fi interceptate sau nu? Bun, hai să lămurim în primul rând ce înseamnă să interceptezi sau ce presupune mai exact. Exact. Din punct de vedere legal, interceptările pot fi dispuse doar într-un dosar penal și numai cu autorizarea unui judecător. Mai exact, procurorul formulează o cerere în care trebuie să arate că există suspiciuni rezonabile privind comiterea unei fapte de natură penală, iar interceptarea este necesară pentru aflarea adevărului.
Bineînțeles că judecătorul va analiza această cerere și dacă sunt îndeplinite condițiile prevăzute de lege, emite un mandat de supraveghere tehnică. Astfel, în baza acestui mandat pot fi interceptate convorbirile telefonice. Percepția că toată lumea este ascultată este greșită. Vorbim de o procedură legală care trebuie urmată pentru a putea fi interceptate convorbirile telefonice și, bineînțeles, vorbim de un dosar penal deschis și o suspiciune că persoana respectivă comite anumite fapte de natură penală, iar prin interceptări se poate afla adevărul în cauză. În schimb, dacă vorbim despre accesul la conversațiile private, de exemplu, accesul la mesajele SMS, dacă mai discută cineva prin mesaje SMS, sau accesul la conversațiile de pe tot felul de aplicații, WhatsApp, Instagram și așa mai departe, atunci discutăm despre o percheziție informatică, care, bineînțeles, tot în baza unui mandat acordat de un judecător se efectuează. Percheziția informatică se face de către specialiștii IT ai parchetelor, care folosesc programe diverse. Să nu avem iluzia că dacă ștergem mesajele sau pozele, acestea nu se mai pot recupera niciodată, în niciun fel de circumstanță. Pentru că această idee, această percepție este greșită. Organele statului au tehnologia necesară și programele necesare să identifice orice fel de conversație, indiferent de platformele pe care noi le folosim. În linii generale. Acum, bineînțeles că există tot felul de aplicații care pot fi foarte greu sau imposibil de spart, iar mesajele respective într-adevăr se șterg și nu pot fi recuperate. Dar, de principiu, discuțiile frise purtate pe WhatsApp pot fi recuperate sau accesate în urma unei percheziții informatice. Iar super interesant. Deci, de obicei când vedem tot felul de conversații licuite, să spunem așa, din anumite dosare controversate și mediatizate, acelea au fost extrase în urma unei percheziții informatice, nu în urma interceptărilor. Pe partea de interceptări, lasă-mă să ghicesc, e vorba de telefon prin GSM, prin semnal GSM și SMS-uri sau ce... Nu, interceptările înseamnă discuțiile în timp real. Deci în momentul în care noi doi discutăm la telefon, în baza mandatului acordat de judecător, da? Mandat de supraveghere tehnică, discuțiile dintre noi pot fi interceptate. Pentru că parchetul sau organul de cercetare penală este autorizat să facă acest lucru. Dar discutăm despre convorbiri telefonice, da? Apeluri telefonice. Ceea ce face cumva să fie diferită această interceptare care este în timp real de percheziția informatică, care presupune în mod concret extragerea mesajelor, extragerea convorbirilor de pe rețele de socializare, dar convorbirilor scrise, care pot fi efectuate acum 2-3 săptămâni sau chiar mult mai vechi decât această perioadă. Deci discutăm despre două chestiuni total diferite. Interceptarea are loc în timp real, în timp ce extragerea mesajelor
de pe rețelele de socializare poate să fie efectuată și pentru mesajele sau convorbirile pe care noi le-am avut acum 7 luni de zile, ca exemplu. Vreau, practic, să îți pun eu niște întrebări la care m-am gândit de multe ori. Cum ar fi, sunt un om normal și mă cheamă poliția la declarații, nu am nicio informație, e un telefon pe care l-am primit. Care e primul lucru pe care trebuie să-l fac? Trebuie să mă duc, merg prima oară pe la biroul avocatului și apoi merg împreună cu el. Ce ar trebui să fac exact? Din punctul meu de vedere, ca profesionist al dreptului, recomandarea mea este să mergi însoțit de un avocat. De ce spun acest lucru? Pentru că, indiferent de calitatea pe care tu o ai în dosarul respectiv, că ești martor sau că urmează să fii audiat în calitate de suspect, tot ceea ce declar sau toate informațiile pe care le furnizezi organului de cercetare penală, într-o formă sau alta, aceste informații pot fi folosite împotriva ta. De aceea este esențial ca în momentul în care te afli într-o astfel de situație, să îți cunoști în mod exact drepturile, să știi ce trebuie să spui, cât trebuie să spui sau ce nu trebuie să spui. Pentru că această interacțiune dintre tine și organul de cercetare penală îți poate genera consecințe negative. Apropo, nu este neapărat de o importanță majoră strict discuția ce se consemnează în acea declarație. Pentru că tu, înainte să ajungi să dai declarația, ai tot felul de discuții prealabile cu organele de cercetare penală, cu polițiștii în cauză, care chiar îți pot părea băieți de treabă și că nu îți vor răul. Ei bine, Încearcă să știi te că tragă de limbă. din momentul în care ești contactat și până când se finalizează dosarul penal, rolul polițistului nu este să te ajute pe tine să scapi de o acuzație. Rolul polițistului este să își exercite profesia și să își ducă la bun sfârșit dosarul aflat în cercetare. Deci sub nicio formă rolul lui nu este să te ajute. Rolul lui este să își facă treaba, să cerceteze fapta, să afle adevărul, să strângă probele și să le pună pe masa procurorului care le va analiza și va dispune o soluție sau alta. Tu, ca om normal, nu beneficiezi de aceeași pregătire ca polițistilor sau ce organe competente mai ai de face cu ele în situația aceea, care practic au o pregătire pentru situații de genul și poți fi, să spun așa, cum ai spus și tu, obiectivul polițistilor e să întocmească acel dosar penal, acea cercetare. Poți fi oarecum tras de limbă, să spun așa mai pe românește, adică să primești niște întrebări formulate intenționat într-un anumit mod, care să le ofere polițistilor niște răspunsuri pe care voiau ei să le obțină. Dar întrebarea mea e, contează doar acea declarație sau poate fi luat în calcul și ce vorbesc cu polițistul în afara ce scriu în declarația oficială? Adică dacă sunt în mașină cu polițistul în drum spre secție și ai schimb 2-3 vorbe cu el, m-ar putea afecta inclusiv acele vorbe? Sau, adică încerc să înțeleg, trebuie să merg pe modul mut total în momentul în care, Doamne ferește, am un fel de interacțiune de genul? Sau pot să fiu mai relaxat, să spun așa? Vezi tu, Lucian, orice informație care ajunge la organul de cercetare penală, indiferent că este într-un cadru oficial, cum este oferirea de declarații, sau un cadru neoficial, discuțiile prealabile,
din punctul meu de vedere, sau te pune sau îți creează o imagine defavorabilă sau o situație defavorabilă. Pentru că în momentul în care tu ai discuții prealabile, neoficiale, cu organul de cercetare penală și discuți exact despre fapta penală sau despre obiectul audierii, tu practic îi furnizezi anumite informații pe care el ulterior le va prelucra. Sau cel puțin, furnizându-i aceste informații, îi dai un punct de plecare în continuarea cercetărilor. De aceea, așa cum am spus, este important ca de la prima interacțiune, fie ea și neoficială, și până la ultima declarație, să știi exact care este contextul și, bineînțeles, să ai asigurat un avocat care să te ajute să înțelegi mai bine ceea ce se întâmplă și ce trebuie, bineînțeles, să faci sau să nu faci. Mhm. Sunt 100% sigur că ai povești interesante în privința asta. Care e cea mai mare greșeală pe care o fac oamenii când au o problemă de genul ăsta de care am discutat? Sau care e cea mai mare greșeală care ți-a rămas în minte de la un client de-al tău? Dacă stau să mă gândesc, cea mai mare greșeală pe care o poți face într-o astfel de situație este să încerci să te justifici sau să justifici o acțiune prin furnizarea de informații și detalii polițistului cu gândul că o să fie bine. Iar dacă tu ești de treabă și ești deschis dialogului, cu siguranță și polițistul va fi la fel cu tine și totul se va rezolva. Cu alte cuvinte, vorba multă, cel puțin într-un astfel de cadru, nu te ajută. Cu cât oferi mai multe informații organelor de urmărire penală, cu atât, bineînțeles că le vei da mai multe piste, îi vei conduce la obținerea anumitor probe ce pot fi folosite ulterior împotriva ta. Care e cel mai prost sfat juridic pe care l-ai auzit de la o persoană? Oamenii aruncă cu vorbe fără să aibă cunoștințe. Îmi vine acum în minte următoarea propoziție. Spune tot că dacă nu ai făcut nimic, nu ai de ce să te temi. Acest sfat este unul care nu te ajută absolut deloc. De fiecare dată când părinții ne spuneau această propoziție, nu ieșea niciodată bine. 100%. Așa se aplică și în domeniul juridic. Spune-mi un serial sau un film care e cel mai aproape de realitate. Nu-mi vine în cap niciunul. Filmele și serialele, să știi că simplifică foarte mult procedurile și de regulă vedem doar părțile care par cele mai interesante. Și de cele mai multe ori se dramatizează excesiv. Prin urmare, nici serialul și nici filmul nu reflectă realitatea juridică și ceea ce se întâmplă efectiv în această profesie. Deci putem să ne uităm ca și entertainment, dar să nu ne imaginăm că așa e și în viața reală. Corect. Așa e. Ca avocat penalist, unde tragi linia? Ai apăra pe oricine? De exemplu, îți spun o întrebare poate incomodă, dar ai apărat vreodată un pedofil sau ai apăra un pedofil? Nu. Sunt anumite infracțiuni de care mă feresc, deci nu aș apăra pe oricine, iar linia o trag prin raportare la consecințele produse de fapta penală. Deci
Fiecare avocat, cum să spun, își setează limitele proprii și principiile proprii. Fiecare decide până unde nu ești obligat să accepti cazuri, presupun. Nu ești obligat să accepti un anumit caz. Profesia de avocat este o profesie liberală. Ne putem selecta clientela. Mhm. Spune-mi, te rog, Gianni, un lucru pe care ai vrea să-l știe toată România despre dreptul penal. E o întrebare foarte dificilă. Teoretic, toată România ar trebui să cunoască în mare ceea ce reglementează codul penal, dar cred că cel mai important lucru ar fi acela că dreptul penal nu este ceva abstract. Este ceva ce ne poate viza pe oricare dintre noi, la un moment dat. Poți executa o pedeapsă penală fără să intri în pușcărie? Da, realitate. Poți să execuți o pedeapsă penală fără să intri în pușcărie. De exemplu, există și amenda penală. Ok, deci o pedeapsă penală nu reprezintă doar statul în închisoare. Asta trebuie Nu, să rămână. nu, deci hotărârile de condamnare pot fi, sau mai corect spus, prin hotărârile de condamnare se pot stabili pedepse cu executare în regim de penitenciar, se pot stabili amenzi penale care nu se execută în penitenciar, ci trebuie să plătești anumite sume de bani, da, stabilite prin hotărâre, și inclusiv suspendarea sub supraveghere este tot o hotărâre de condamnare. Când discutăm despre suspendarea executării pedepsei, discutăm despre o persoană care rămâne în continuare în libertate, dar are anumite restricții pe o anumită perioadă, care poate să fie de la 2 la 4 ani, perioada în care trebuie să își îndeplinească și anumite obligații impuse de instanță. Deci iată că o condamnare nu înseamnă neapărat o executare a pedepsei în penitenciar. Iar la fel, sunt curios, ești obligat să cooperezi cu poliția dacă îți cere, de exemplu, să deblochezi telefonul și sunt foarte insistenți. Presupun că sunt oameni care ar ceda, chiar dacă nu e nevoie sau... Nu, este un mit. Nu ai această obligație, respectiv de a furniza codul PIN al telefonului polițiștilor. Au ei metodele lor prin intermediul cărora pot accesa telefon sau nu, depinde. Achitarea și clasarea înseamnă același lucru? Nu. De fapt, aș putea să spun că da, pentru că ambele, atât clasarea cât și achitarea, pot conduce și conduc la încetarea procesului penal. Dar sunt proceduri diferite pentru că se iau în etape ale procesului penal diferite. De exemplu, clasarea se dispune de către procuror pe parcursul urmăririi penale, deci într-o fază incipientă a unui dosar penal, în timp ce achitarea se dispune de către un judecător în faza în care dosarul se află pe fond în fața judecătorului. Deci după ce dosarul este trimis de la parchet către instanță, iar instanța este investită cu soluționarea acestuia. Mulțumim de clarificări. Avocatul digital e de ajutor sau e o pierdere de timp? Mm, Nu aș spune că este o pierdere de timp, categoric este un ajutor. Avocatul digital ajută oamenii ce urmăresc activitatea voastră cu informații juridice care sunt foarte valoroase și care sunt foarte utile și de principiu te ajută să înțelegi cum funcționează mai bine lucrurile în jurul tău. Mhm. Nu mai am nimic de adăugat. Ăsta a fost primul episod din podcastul Legea pe șleau.
Dacă ai învățat ceva, dă un subscribe, un share și lasă un comentariu, că mă ajută enorm să continui. Ne vedem la următorul episod. Respect! Salut!